Bună dimineața! Go! Și 10. Cum se simte fetele în această dimineață? Agitate? De ce agitate? De aia că nu ne ieșit schema nici cum. Schema cu timpul. Chiar nu eu am fost de vină de data asta. Dar cine? Păi, liftul, nenorocitul. Bișe și liftul și o pleca liftul și cineva, totul. adică eu pot să zici liniștit dacă nu mă supăr. Avem aici și un mic ambuteiaj de dimineață. Mergem să ne întâlnim cu oamenii la benzinărie. Molu. Dar n-au de cafeinizată, n-au cu lapte. La mall e mai bună cafea și e 9 lei. Băi, deci în condițiile în care Starbucks din 300 lei, 500 lei, nu. Veni colegul. Veni. Așa, ne-am oprit la prima pauză de țigară, mai avem cam 100 de kilometri. Cred că cam 100 de kilometri, cam așa. Restul lumii servește bacria, servește un suc, o înghețată, alea. Ne vedem acolo. Și am ajuns la locul de pornire în Drumeție, Serustoc. Cum vă simțiți? Cum a fost drumul până aici? GDPR. Dar de la numai spațiu public, ăsta e spațiu intern, mai micro SD. Am pornit la drum, toată lumea e optimistă, sperăm să nu ne întâlnim cu ursul, ursul speră să nu se întâlnească cu noi.
Hai ho, hai ho! Salut, salut! Opa! Ce se vadă! Ce fac oamenii aici la crâșmă? De ce? Astea sunt ale mele și să le mănânc eu ca om?
mă, că nu i-am pus curul rău. Degeaba râd. Mă văd eu pe voi. Da. Aici avem o bucățică de hardcore. Vai de putere, deci nu mai țin minte când am râs ultima dată așa. Naciu. Hai să mergem să vedem ce zice Naciu, ce părere are. Cum e cu corazonul? Am învățat să mă dau așa uite. N-ai mai văzut care e perspectul. Chiar aici acum mi-a dus și mie simțitul ăsta. Voi presta un pic de off-road, voi mergeți pe drum. I'm okay! Hai să vedem ce se întâmplă aici. Îl avem pe domnul fochist, șef, întorcător de chifle de mici de bacon, Arnold. Să trăiți. Are ceva meșterește aici. Nu, era ok. Focul a reînviat, a avut nevoie de puțină resuscitare. Dar trăim în perioade pandemice. Aici se întâmplă niște cartofi prăjiți, frumoși, proaspeți, colorați. Și aici așteptăm să fie gata carnea de burger, să asamblăm bunătățurile.
Bună dimineața! Cum se simte lumea? Dimineața! Everybody in the casa mare! Da? Da. No, am ce să și faci. Ce face toată lumea? Și pe tură pe de noi. Uite, putea pe de noi. Așa asta. Mă uit că nu te aproape la Cum ne simțim după această masă light? Foarte bine. O gustărică, gustărică. un chips, un snacks, un sticks. Am slăbit. Da? Mulțumită. Da. Toată lumea e la baie. Mi-a slăbit energia, dar whatever. Cadru din asta așa șmecher cu stoc. Ai, ce frumoasă e Colibița! Și ne îndreptăm spre casă. Cum se simte toată lumea? Obosită, puțin obosită. Dar bine, a fost. Da, a fost frumos. Am fost la Vișeu de sus, la Cascada Cailor. Unde am mai fost? La Colibița, la pasul Tihuța și acum mergem spre casă. Imediat apune și soarele. Ne pregătim pentru următoarea excursie, următoarea aventură.